different kind of feeling I never had before. Each day my love for you grows more and more. I carried you inside me, yet I still didn't know the joy I'd feel when you were born, and how you'd complete me so. I thought that I had lived before you came along. I thought that I knew happiness, but I was wrong. 'Cause you are the joy of my life, the sun in my sky, the reason why. You are my whole entire world, my precious baby girl. I love you like no other. I am your mother. Just to see you smile, there's nothing I wouldn't do. From the first time that I saw your face. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Iubiți părinți, vă întreb ce nume ați dat copilului vostru? Ce cereți de la Biserica lui Dumnezeu pentru Ana Maria? Această îndatorire. Da. Ai uitat? Iubiți nași, sunteți dispuși să ajutați pe părinți la îndeplinirea îndatoririlor ca Ana Maria Carolina să devină un bun creștin? Da. Ana Maria Carolina, Biserica noastră creștină te primește cu mare bucurie în rândul fiilor săi. Și Iisus îi lua pe copil în brațe și îi binecuvânta, punându-și mâinile peste ei. Sfânta Carolina, Sfinte Armand, Sfinte Haris, Părinte Hristos, Domnul nostru. Amin. Ana Maria Carolina, eu te ung cu de lemnul mântuirii, iar la împlinirea timpului, Fiul tău unul născut, Domnul nostru Iisus Hristos, rugăm să coboare în această apă puterea Sfântului Duh, pentru ca cei care prin ea vor primi taina botezului, lepădați de menirile răului, pentru a nu ajunge sub stăpânirea păcatului. Vă lepădați de Satana, începutul și cauza oricărui păcat. Ana Maria Carolina, eu te botez în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. El însuși te unge cu de lemnul mântuirii, pentru ca, făcând de acum parte din poporul său, să rămâi membru al lui Hristos, preot, profet și împărat, pentru viața veșnică. Amin. Primiți lumina lui Hristos. Vouă, părinților și nașilor, vă este încredințată această lumină pe care trebuie să întrețineți aprinsă neîncetat. Aveți grijă ca acest copil al vostru luminat de Hristos să trăiască totdeauna ca o fiică a luminii și în Sfântul Mir. Ana Maria Carolina va primi plinătatea Duhului Sfânt. Când se va apropia de altarul Domnului, ea va lua parte la masa jertfei sale și, înconjurată de mulțimea fraților, se va
putea adresa lui Dumnezeu numindu-L Tată. Acum, în numele ei, pătrunși de Spiritul unor adevărați copii ai lui Dumnezeu, acel Spirit pe care l-am primit cu toții, să ne ridicăm și să ne rugăm așa cum ne-a învățat Domnul. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea. Lavinia, te rog să vii în față pentru binecuvântarea oamenii. Dumnezeu cel atotputernic, care prin Fiul Său născut din Fecioara Maria a dat tuturor mamelor creștine fericita speranță că fiilor vor ajunge la viața de veci. El să te binecuvânteze pe tine, mamă, care ești aici de față, și precum astăzi te aduci mulțumire pentru darul de a fi mamă, tot astfel împreună cu copilul tău și cu soțul tău, să rămâneți mereu recunoscători lui Dumnezeu, prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Aris? Binecuvântarea Tatălui. Dumnezeu cel atotputernic, care dăruiește viața în timp și în veșnicie, El să te binecuvânteze pe tine, tată al acestui copil, împreună cu soția ta, să fiți primii mărturisitori ai credinței pentru copilul vostru, prin cuvânt și faptă, prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Celebrarea botezului a luat sfârșit. Mergeți și trăiți în pace și iubire. Mulțumim lui Dumnezeu. Asta și o carte din asta cu și nașii la fel. Mi se pare mie, da, de undeva. I don't know why you think that you could help me when you couldn't get by yourself. And I don't know who would ever wanna tell the seam of someone's dream. Baby, it's fine. You said that we should just be friends while I came up with that line, and I'm sure that it's for the best. If you ever change your mind, don't hold your breath. Look, you may not believe that, baby, I'm relieved when you said goodbye. My whole world shined. Hey, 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 it's a beautiful day, and I can't stop myself from smiling. If I'm drinking, then I'm buying, and I know there's no Haideți, Maică Viață, hai să aplaudăm pentru sărbătorirea noastră, pentru Carolina!
Și să cântăm și la mulți ani. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Și voi. Mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Păi cine să trăiască? Haideți mai cu viață! Calina să trăiască, mulți ani să peste tot ce doriți, zile senină și fericire la